Bună ziua, copilași! Bună ziua, mami! Astăzi la prânz mami v-a pregătit o ciorbică cu legume bune de România. Haide, Joana, îmi spui când ajunge, mami? Ajunge? Da, ajunge. Sigur? Nu mai pun? Uite aici lingurițe. Mami, ia pâinică, una sau două? Câte îți dau? Una? Și vrei ca să-ți dea mami și un suc sau apă, mami? Un suc. Un suc? Ia. Poți? Haide, încet. Poftă bună, Joanu. Haide, Judy. Să-mi spui tu, da? Da. Așa. Punem și pe ișoare. Ajunge? Încă puțin. Ajunge. Ajunge? Ok, mami. Uite și lingură. Îți dă una sau două pâinici? Două. Două pâinici? Ok, mami. O să le ții? Și vrei un suc? Apă. Apă vrei? Ok. Stai așa. Poftă bună, mami. Mulțumesc. Hai, Florin. Îmi spui tu când ajunge, da? Ajunge. Ajunge? Puțină zeamă? Da. Așa e bine? Da. Ok. Uite și o lingură. Pâine, câte îți dau? Una sau două? Una. Una? Hai, ia și țină. Vrei un suc sau apă? Suc. Suc, Fanta, de asta de care vrei? Cola? Ok, hai. Fugi, poftă bună. Hai, tatai. Îmi spuneți cât să vă pun. Aici cred că nu trebuie să mă opresc, nu? Că nu umplu castronul. Îl golesc pe ăsta, îl umplu pe ăsta. Nu te opri, dar te grăbești un pic. Gata, gata, imediat. Gata. Ce vrei, dacă avem polonicul mic, Ajunge. ajunge, gata, tatai. Uitați aici o lingură. Tataie, câte pâini vă dau? Una. Una? Da? Sunteți la regim? Da. Vă dau un suc sau apă? Apă. Apă. Poftă bună, tataie. Mulțumesc. Nu mai apă. Apă, toată lumea vrea apă. Hai, mama. Cât vă pun, mama? Și bine, încă un polonic și Încă un cu zeamă. polonic? Da, mama. Încă unul cu zeamă, mama, da? Așa? Gata, mama. Așa. Să-mi spuneți dacă fac ciorba până, mama. Păi da. Pâine cât vă dau? Una. Una? Vă dau apă sau suc, mama? Suc. Luați un suc, mama. Poftă bună, mama. Mulțumesc. Hai, iubita mea. Pune și mie pe măsură. Pe măsură. Mea. Adică ca la tataie, așa, îl golim pe ăsta, îl umplem pe ăsta, nu? Nu mai pune decât unul cu zeamă și gata. Mulțumesc. Așa ajunge? Da. Așa, uite și o lingură și pâine. Câte îți dau pâine, Două. iubita? Două? Uh-huh. Poți? Da. Hai, ține. Și îți dau un suc sau apă? Dăm suc. Un suc ăsta e bun? Da. Poftă bună, iubita mea. Mulțumesc, iubita. Și acum și eu rapid. Așa. Poftă bună tuturor! Mulțumim!